Ok, deci bun venit tuturor. Să mă prezint mai întâi, dacă mai este nevoie, pentru că cei mai mulți deja probabil mă cunoașteți. Mă numesc Casian, locuiesc în Franța de peste 13 ani, împreună cu familia, am 4 copii. Sunt antreprenor, sunt în domeniul de marketing digital și am început această aventură cu Your Fit Way, în calitate de partener Black Ambassador, și este o viziune extraordinară pe care am putut-o să o văd de-a lungul carierei mele și experiențelor care le-am avut chiar și în domeniul de marketing, de afiliere și multe domenii. Așa ceva ca și proiecte nu am putut vedea. Este ceva într-adevăr uimitor, ținând cont că este legat, strâns legat pe partea de network marketing. Așadar, este o putere de duplicare excelentă pe baza unui proiect în care avem o aplicație mobilă, joc. Și ca să începem cu un challenge, chiar să începem cu o interacțiune, avem întrebare: care este cea mai populară, comună și globală activitate fizică? Siguranță cei mai mulți, dacă vreți, puteți răspunde în chat, dar se știe, mă gândesc, presupunem cu toții că este mersul. Ok? Așa cum spunea Ipocrate, mersul pe jos este cel mai bun medicament. Gândiți-vă, de la o asemenea concept simplu, mersul, care totuși în epoca prezentă în care trăim a devenit o chestie mai greoaie pentru cei mai mulți, mai ales chiar și la copii, cât și persoanele mature și vârstnice, datorită acestui proces de sedentarism, totul a devenit o simplitate, totul a devenit, toți oamenii vor să fie comozi și până chiar și mersul a devenit o chestiune problematică. Așadar, venim în întâmpinarea acestei probleme, mai ales chiar și în mijlocul unei crize sanitare care și mai mult ne constrânge să vedem că mersul are mulți factori, nu doar faptul că suntem pur și simplu să avem o simplă activitate fizică, ci pe baza faptului că mersul a fost recunoscut de-a lungul mai multor statistici. Dacă mergi regulat, trăiești mai mult, în special la bărbați, foarte interesant, 20 de ani, iar la femei 14 ani. Deoarece mersul face ca circulația limfatică și ajută la înlăturarea toxinelor din corp. De asemenea, sunt 5 factori minunați care, dacă am stat să ne gândim cu deamănuntul, într-adevăr au o mare impact asupra vieții noastre zilnice, și anume ne redă o formă mai bună. Este aspectul de a susține sistemul digestiv, în special pentru că poate cei mai mulți, după ce mănâncă, cam le vine să treagă pe dreapta, cum s-ar spune. Dar mersul are un rol foarte important, deoarece și arderea grăsimilor este realizată mai ușor datorită acestei activități. Creierul oxigenat împreună cu o eficiență mai bună, deci avem eficacitate. Avem o întărire a sistemului imunitar de care cu siguranță toți avem nevoie și am auzit că astăzi este o cauză foarte mare datorită acestei probleme în care se află întreaga lume. Așadar, fă un pas către sănătate. Conceptul și challenge-ul pe care l-a lansat aplicația este bazat pe mai multe statistici și studii în care este recomandat 10.000 de pași zilnici. De asemenea, conform acestor statistici, sunt persoane care au o longevitate extrem de ridicată, în special persoanele, bineînțeles, care îmbină acest mers cu și o alimentație sănătoasă. În special în Sardinia s-au cunoscut multe cazuri
care oamenii chiar uită să moară, se folosește această expresie, Okinawa Ikaria. Ca și scurt istoric, povestea unui maraton și a doi visători sunt cei doi Daniel, cofondatorii companiei, în care și-au spus că este minunat ca să pună la dispoziție oamenilor acest minunat utilaj, acest minunat ustensilă, care este chiar telefonul lor mobil, prin care să îl folosească în favoarea lor. Și așadar, calitatea vieții și a sănătății persoanelor în întreaga lume să poată fi îmbunătățită folosind telefonul lor mobil, iar ca și viziune, și-au spus și chiar în ultimele conferințe care le-am avut, au spus că chiar mai repede, de anul 2023, se pot ajunge la peste 10 milioane de utilizatori, ținând cont mai ales de situația în care ne aflăm astăzi. Așadar, conducerea administrativă, începem cu Daniel Cubaci, el este persoana principală care conduce acest proiect. Este recunoscut ca fiind un multimilionar în Polonia, a condus mai multe afaceri de succes. De asemenea, Tomasz Pawlak, el este pe domeniul de network marketing, este un lider recunoscut care a condus mai multe echipe, iar chiar în prezent dezvoltă la maxim această strategie cu Your Fit Way. Daniel Konieczki este coach de succes, Mindset, este o persoană formidabilă, plină de energie, care susține și oferă suport tuturor celor ce sunt în cadrul acestui parteneriat. Iar Tomasz Nudanowski este persoana, am putea spune, inteligentă, IT-istul din spatele acestei aplicații care conduce echipa informatică. Așadar, avem ca și modele, pentru că piața digitală a devenit o normalitate, ca și modele Zoom, Netflix, Pokémon, Revolut, da? Au avut o explozie extraordinară în ultima perioadă și în special datorită faptului că totul este la îndemâna tuturor, ținând cont că din 7 miliarde, peste 7 miliarde din populația lumii, 3 miliarde 800 de milioane, peste 3 miliarde 800 de milioane au un telefon mobil, smartphone, au conexiune la internet și au și rețele sociale. Sunt toate trei combinate. Este ceva extraordinar, iar am putea spune că factorul comun, elementul comun pe care îl are de asemenea Your Fit Way este bazat pe un abonament lunar. Deci este un serviciu bazat pe un abonament lunar. Așadar, Your Fit Way este o companie din industria digitală care creează un nou segment pe piață de prevenire a sănătății. Să vedem, cei mai mulți confundă și, bineînțeles, în prima fază, văd doar un concept de podometru, dar vom vedea pe parcurs și veți descoperi că este mai mult decât atât. Așadar, această aplicație reunește domeniul sănătății, domeniul de, am putea spune, interacțiune sub formă de provocări și, bineînțeles, premii și câștiguri. Ceea ce mi-a plăcut într-un mod foarte, foarte impactant în această aplicație este că este adusă sub forma unui joc în care este foarte multă interacțiune, iar după modelul pe care cei mai mulți cred că l-am auzit cu acel fenomen în care toată lumea se provoca pentru anumite evenimente și anumite cauze, trebuia să-și pună o găleată cu apă, cu gheață pe cap și ceilalți se provocau. În același aspect, în același spirit, am putea spune, această aplicație caută să inducă și să facă oamenii să creeze acest spirit de activitate și să-l relanseze pentru întreaga omenire.
Așadar, este un proiect ambițios, dar cu puterea provocării, nominații, clasamente, recunoașterea clientului, cu siguranță vom ajunge departe. Așadar, telefonul este unealta dumneavoastră, se descarcă aplicația disponibilă în Google Play, Apple Store, așadar tu mergi și pur și simplu începe distracția, este ceva minunat, este sănătos, avantajos, benefic pentru toată lumea și vedem un scurt exemplu de cum funcționează, făcând pașii pe care îi ai. Cu acești pași vei deschide niște cufere, iar aceste cufere se vor transforma în puncte, care la rândul lor, aceste puncte, puteți cumpăra moneda Your Fitway Coin. Iar cu această monedă, mai departe, continuând acest lanț de interacțiune, va trebui să cumpărați un tichet giveaway și vom vedea ce se face cu acest tichet. Se va oferi un bonus de activitate la care, cu cât mai multe persoane realizează această performanță minimă de 10.000 de pași, cu atât mai repede ei își vor putea achiziționa acest tichet giveaway. Sub următoarea formă, deci fac pași, obțin puncte, punctele le transformă în monede, iar cu aceste monede își achiziționează un tichet, iar datorită acestui tichet, automat participă la tombola săptămânală în care fiecare persoană deținătoare a unui asemenea tichet are acces și este câștigător automat la această tombolă. Nu există pierzător. Pentru că conceptul este bazat pe faptul că 10% din cifra de afaceri din abonament se împarte cu fiecare jucător. Așadar, de aici sunt banii. Din faptul că compania a ales să împartă o parte din abonamentul pe care fiecare îl plătim, iar cei care au achiziționat un asemenea bilet, pentru că, bineînțeles, sunt totdeauna noi persoane care achiziționează și încă nu reușesc să își ia acel tichet, deci totdeauna este un decalaj, dar acel 10% firma este deschisă și să-l ofere, deja de luni de zile s-a oferit și avem acel exemplu în care la un calcul de $1.000.000 cifră de afaceri, 10% 100.000, la 4 săptămâni revine $25.000 la săptămână. Așadar, orice posesor, dacă împarți la 4 săptămâni, revine $5. Acesta este doar un exemplu. Cu siguranță, aplicația fiind la început, încă poate nu să zicem că poți să ajungi la sumele astea, dar cu siguranță pe viitor, datorită faptului că tot mai mulți utilizatori vor fi, se pot ajunge la sume și mai mari. În plus de aceasta, datorită acelor provocări și premii, prin intermediul social media se pot oferi și multe alte avantaje, pe care tricouri, articole sportive, chiar și telefoane vor să introducă ca și premii și multe alte surprize. Totul este simplu, cu această unealtă, ca și aplicație mobilă, tu mergi, tu câștigi, tu recomanzi, tu câștigi bani, pentru că, așa cum am spus, fiind parte în acces la această tombolă, clienții tăi merg și câștigă, clienții tăi recomandă, ei câștigă. Deci este și integrat acest program de afiliere. Așadar, 25% comision direct, venit pasiv, în sensul în care fiecare persoană, dacă continuă să rămână abonată la această aplicație interactivă, fiecare dintre dumneavoastră, veți continua să primiți acest comision de 25%. Imaginați-vă să aveți 10, 100, 1000 de persoane și, bineînțeles, în timp, dacă continuați acest lucru, ați putea avea, fără discuții, 1000 de persoane active, ținând cont că România nici măcar nu este deschisă oficial. Deci sunteți încă în faza de prelansare. Este un fenomen unic în lume ce puteți să beneficiați de această oportunitate. Dacă am putea să calculăm într-un alt mod,
Simplu fapt că propuneți această aplicație la 4 persoane, la 4 prieteni, datorită acestui comision, vă revine, cei $10 vă revin înapoi și să nu mai punem faptul că pașii pe care îi faceți și puteți participa la această tombolă, vă revin câștigul dumneavoastră. Cu alte cuvinte, chiar veți fi pe undeva media la cel puțin $10 pe plus, doar că ați și recomandat la 4 prieteni. Așadar, ca și exemple de alte aplicații, sunt aplicații care măsoară activitatea sportivă, mai puțin sau mai mult dezvoltate, dar ceea ce suntem aici, ceea ce prezentăm noi, nu este doar un fapt de a măsura activitatea sportivă, ci vrem să și integrăm amuzament, jocuri, câștiguri, recomandări, provocări, nominații, experți de top pe multe alte domenii, evenimente fizice, bineînțeles, la momentul potrivit, când se va putea. În prezent avem webinare și multe întâlniri săptămânare, lunare, trimestriale. Așadar, punctul nostru forte, la urma urmei, și cel mai important, este bazat pe comunitate și inspirație, iar aceasta nu îl regăsim în alte aplicații. Da? Cele mai multe aplicații ai descărcat-o și stai în banca ta și te folosești de ea și cam atât. Acest concept integrează o comunitate întreagă de persoane care au același scop. Va vorbi de ce ai putea alege, eventual ca și calcul, revine la 33 de cenți pe zi, care acum fiecare alege să mănânce o gogoașă sau să folosească această aplicație, mai multă sănătate, bunăstare și chiar, bineînțeles, oportunitatea de a avea un câștig suplimentar. În plus de aceasta, au integrat acest proiect de ecologic, care merge împreună, și chiar este luată această decizie, în mai 2-3 luni se va împlini un an în care, pentru fiecare utilizator ce sărbătorește un an de abonament, se va planta un copac. Siguranță va fi un eveniment unic, ieșit din comun și cu toți am așteptat să vedem acest minunat moment. De asemenea, ne motivăm partenerii și utilizatorii să înlocuiască mașina cu mersul pe jos atunci când parcurg distanțe scurte. Deci este un concept în care chiar punem accentul pe acest aspect. Dacă aveți întrebări și răspunsuri până aici, dacă nu, putem continua direct pe partea business. Deci vă ascult. Ok, dacă nu sunt întrebări, trecem direct. Bună seara! Aș putea să pun eu o întrebare, vă rog? Camelia Voineagu mă numesc. Spuneți, vă ascult. Spre exemplu, eu am 4 referari plătitori. Da? Pot folosi acești $10 pentru abonamentul de luna viitoare? În mod normal, plata abonamentului? Înțeleg întrebarea. În mod normal, ceea ce urmează să fie integrat în aplicație va fi să puteți plăti exact cu același comision în interiorul aplicației. Deocamdată nu este disponibil, dar într-adevăr asta se dorește și va fi cât de curând. Pentru că la urmă urmei nu are niciun sens să plătești $10 și după aia să îi pui înapoi pe card. Deci este gândită și asta și urmează să se implementeze. Da, deci se va face. Deocamdată nu este, dar se va face și asta. Mulțumesc, dar deocamdată nici nu se pot scoate bani pe un card, înțeleg, nu? Nu, banii se pot scoate pe card prin intermediul sincronizării contului dumneavoastră, de exemplu, Revolut dacă aveți, dar dacă nu aveți Revolut, se poate faceți o cerere la echipa de suport, în special puteți adresa mie și voi pentru dumneavoastră voi trimite un e-mail și puteți integra, bineînțeles, contul dumneavoastră bancar ca să primiți acei bani direct pe contul bancar, dacă nu preferați un intermediar, cum ar fi Revolut, deși ei nu încasează comisiune. Avem Revolut. Okay. Care este suma minimă pe care o putem transfera în Revolut?
din câte am văzut eu, din momentul în care ai o sumă de bani, cred că minimul cât era $2,50, să zicem, deja poți să-i și transferi. Nu mi-aduc aminte să fi văzut o limită. Personal n-am făcut tranzacții de $2,50, dar din câte știu eu nu am văzut o limită. Să zici că vrei să... Da, am putea face o probă, dar eu deja tot cel puțin probabil de la $10 când am făcut prima dată. Dar mă gândesc că merge și mai puțin. N-aș vedea de ce să fie o limită. Dar chiar este o bună întrebare și probabil voi sugera cuiva care sunt la început aici pe România să încerce cât mai repede să facă o asemenea tranzacție. Să se facem o simulare să vedem. Bună întrebare și am să țin cont de ea, în special pentru Eu pun aceste întrebări nu că m-ar interesa pe mine acum să-mi scot cei $10 pe care i-am câștigat. Dar ca să știu și eu ce să spun la rândul meu oamenilor. Da, exact. Foarte bine. O să ne interesăm și o să vă dăm detalii mai exacte, pentru că chiar în prezent aplicația tinde spre multe alte lucruri automatizate și mai simple pentru utilizatori și atunci noi încercăm ca totul să fie cât mai bine fluidizat și toți să avem o experiență cât mai plăcută cu această aplicație. Am înțeles. Deci, există undeva pe platformă unde să poți să te loghezi cu cardul tău la platforma noastră? Deci în momentul în care dumneavoastră ați activat deja abonamentul, în cazul în care l-ați activat, cardul rămâne înregistrat. Totodată aveți opțiunea să ștergeți cardul și atunci luna următoare nu veți mai putea fi, nu se va trage automat. Deci nu există o opțiune să tragă automat. Doar dacă îți lași cardul, da. Dar dacă l-ai șters, gata, deci luna viitoare nu mai plătești. Și asta este bine de menționat. Pentru că cei mai mulți se gândesc, o să mă abonez și acum eu știu ce e-mail-uri sau eu știu ce scrisori recomandate trebuie să trimesc pentru a mă dezabona. Nu, este foarte simplu. Dintr-un simplu click vă dezabonați și totul este transparent. Da, am înțeles, mulțumesc. Cu plăcere. Un lucru de menționat, dacă tot suntem la capitolul ăsta, este că aplicația fiind încă în stadiul de prelansare, cei mai mulți deja au experimentat asta, pot fi încă anumite erori să se dea, pentru că asta este, suntem în prelansare. Dar cel mai important este, și bine de specificat de asemenea, aplicația poate fi activată în mod demo, simulare, timp de 14 zile și așadar n-ați plătit nimic, deci nu puteți să ziceți că am dat nu știu câți bani și nu merge aplicația, pentru că ești în modul de simulare, demonstrativ. Și atunci chiar recomandăm noilor persoane, de ce nu să intre pe demonstrativ? Cunosc persoane care acum 3 luni, 4 luni din România, niște cunoștințe și chiar membrii de familie au descărcat și au testat aplicația și atunci chiar că avea probleme mult mai mari, abia la început, abia era lansat, o grămadă de teste se făceau, pentru că era chiar abia a luat naștere, am putea spune, dar acum a evoluat enorm de mult, dacă ne gândim. Mai ales cei mai mulți au suferit cei din Franța, Germania, care am avut printre primii, au fost enorm de mari probleme la început când s-a lansat. Dar acum este foarte mult avansat. Dar încă mai trebuie să se lucreze și se va lucra, pentru că vor fi integrate multe alte servicii în interiorul ei. Ok, putem trece mai departe? Așadar, ce vrea să însemne Your Free Business? În primul rând, există această paralelă între produsele fizice, care lumea este umplută, în special network marketing, MLM-urile clasice, recomandă să se bat între ele cu care mai de care ce cosmetice, suplimente sau produse de întreținere a curățeniei să mai recomande, lăudându-se cu tot felul de planuri de compensație, unul mai minunat ca altul. Dar produsele digitale și-au făcut apariția și se pare că din ce în ce mai mult sunt mai consumabile, cumva vorbind, de către
întreaga populație a lumii. Așadar, în special aplicațiile mobile au un impact extraordinar și este un potențial minunat din acest punct de vedere. Așadar, ideea pentru soluție este inovativă, globală, este online, este pentru fiecare, ecologică, așa cum am văzut, pentru că implică anumite challenge-uri. De ce să mergi cu mașina până nu știu unde, când ai putea merge pe jos doar pentru 10 minute de plimbare? Este automatică, pentru că este pe bază de abonament, în care odată ce te-ai abonat, poți rămâne abonat, dar la fel de bine te poți dezabona. Este productivă, este sigură, este securizată, totul este la îndemâna dumneavoastră. Așadar, cu cine colaborăm și cum vedem noi această extindere? În primul rând, ne axăm pe lideri, persoane vizionare, dar lideri care să lucreze în echipă. Vânzătorii online, ne referim la marketeri, da? Asta este expresia. Persoane influente, gamers, care știm că au un impact extraordinar, YouTuber sau celebrități, de ce nu, în care doar printr-o simplă atitudine pe care o arată, ei pot aduce după ei mii, zeci de mii de oameni, chiar sute de mii. Ca exemplu, integrarea unei strategii prin faptul că o persoană care este pe Instagram, da, și are 10.000 de urmăritori, să spunem că ei, având acești urmăritori, oamenii totdeauna sunt pe fază la tot ceea ce îi publică. Să zicem că 20% din ei vor zice, ok, s-a prezentat Your Fit Way, vrem și noi aplicația, hai o testăm. Merge pentru că în prima fază poate să o și testeze, fără nici măcar $1. Există acea opțiune de 14 zile. Dar în momentul când persoanele rămân activate și au acel abonament de $10, vedem că un simplu influencer poate face diferența enorm de mult, doar cu 10.000 de urmăritori. $5.000 ca și venit pasiv nu este ceva de neglijat. De asemenea, avem acces la partea de back office, este foarte bine structurat, bine pus la punct, în care chiar și în prezent se lucrează ca totul să-l puteți avea doar dintr-o primă vedere, intrați și vedeți în mare absolut totul pe o pagină, nu aveți nevoie de multe pagini. În plus de asta, suport de vânzare, sistem de instruire, suntem foarte bine organizați pe grupuri, materiale promoționale online, totul este automatizat pentru că se dă acces, bineînțeles, privat, doar a persoanelor care sunt pe business. Momente și mastermind, pentru că avem foarte multe evenimente pe acest domeniu, pentru că punem accent pe dezvoltare personală, webinare în direct pe Facebook, este ceva atât și înregistrat, dar și în direct, foarte mult punem accent pe asta, în special de cofondatori și invitați special pe care avem. Vouchere cu 30 de zile de aplicație, se pot oferi cadou, sunt multe cadouri ce se oferă în decursul acestor evenimente ce au loc pe Facebook. Grupuri de suport, așa cum am spus, care sunteți conectați cu noi. Și surpriza cea mai frumoasă este Tesla, care a fost ales ca și partener în ceea ce privește premierea celor mai bune persoane. Da? Deci, programul Tesla s-a ales. De ce? Pentru că se potrivește exact cu proiectul nostru, fiind mașini electrice. Este ceva minunat. Așadar, dumneavoastră alegeți cum să începeți și să vedem de ce să alegeți anumite licențe. În mod normal, o licență, în momentul când va intra în faza de lansare și avansare, va fi de $5.000. Fiind în faza de prelansare, suntem la $3.250. Avem pe cineva cu sonorul activat.
Ok. Ok. Deci, așadar, această licență, ce avantaje avem în cadrul acestei licențe și anume, deja vi se oferă în valoare de $5.400 și 600 de vouchere, ținând cont că fiecare voucher are o valoare de $9. Pentru că diferența de $1 o plătește persoana care se înscrie pentru prima dată, în loc să plătească $10. Așadar, ca și potențial de venit lunar, în momentul când persoanele respective rămân abonate, facem calculul, 600 ori 2,5 cât ar veni comisionul, revine la $1.500, doar pe baza acestui fapt. Proces de duplicare, pentru că pentru orice altă persoană pe care o înscrieți ca și cu aceeași licență ca dumneavoastră, 25% revine $812 comision direct în momentul când înscrieți acea persoană. Acces la grupe de leadership, dar veți vedea că va avea loc o schimbare. Abonament lunar de 10 ani, va avea loc acea schimbare pentru că intrăm în sistemul binar și acesta va fi fantastic. Acces la business hot leads, în sensul că compania va aduce parteneri pe platformă direct, datorită cofondatorilor care au foarte multe cunoștințe în domeniul de business, iar acești parteneri business vor fi adăugați în structurile celor ce au licența Black Ambassador. Va fi ceva formidabil și, bineînțeles, se oferă un training personal cu Daniel Konieczki ca și coach de succes. De asemenea, trecem la Black. Deci la Black aveți o licență la $1.250, cât se mai poate încă la acest preț, pentru că suntem încă în faza de prelansare, 200 de vouchere, valoarea lor fiind revenit la $1.800, iar ca și abonament lunar avem 3 ani. E bine și la asta, deci și asta este economie. Și un acces special care este toți clienții ce vor fi înscriși de companie, aduși de companie, vor fi repartizați între toți partenerii Black. La fel, procesul de duplicare este 25% la fiecare nou Black care îl aduceți, ceea ce înseamnă $312. Iar licența Gold, putea spune, este minimul pentru care, și pe baza căruia, sunteți recunoscuți ca și parteneri dezvoltatori Your Fit Way. Da? Este ceva minunat. Aș face o remarcă foarte importantă. Această licență este unică. Indiferent care ar fi ea, Gold, Black sau Black Ambassador, este plată unică. Da? Singura diferență, singurul lucru care trebuie să continuați să-l plătiți, este abonamentul lunar. Dar știm că Black și Black Ambassador, ei au deja abonamentul asigurat 3 ani, respectiv 10 ani, deci pentru ei sunt liniștiți cu abonamentul, doar o licență Gold, prima lună are o lună, este oferită gratuit, după care continui să plătești abonamentul lunar a aplicației ca oricare alt utilizator clasic. Dar, în afară de asta, nu sunt costuri suplimentare. Iar dacă punem această remarcă în sensul că acești $10 ți sunt rambursați pentru simplu fapt că aduci 4 noi persoane pe care le provoci să facă pași și este ca și un joc, nici măcar nu putem vorbi de un business. Și automat acei bani vă sunt rambursați cumva vorbind, plus pașii pe care îi faceți, aveți acces la acel bonus săptămânal în direct care este difuzat pe pagina oficială Facebook. Deci putem lua și pe partea asta la altă, oamenii pot începe un business chiar cu faptul că înscriu noi persoane, dar să fie active. Că dacă nu sunt active, în primul rând dumneavoastră trebuie să fiți activi și apoi celelalte persoane să fie active. Iar datorită acestor comisioane pe care continuați să le câștigați, veți putea accesa și să luați un Gold. Și tot așa. Asta a fost experiența pe Franța. Au fost persoane care au pornit de aici și au urcat în
nu știu dacă le-a luat nici măcar o lună, au ajuns până la Black Ambassador. Și mult mai mulți bani au câștigat pe lângă. Doar de la un simplu abonament banal. De asemenea, voucherele pot fi repartizate în funcție de strategia pe care o doriți. Ori le dați gratuit și atunci avansați, în special persoanele care au Black Ambassador, și atunci puteți intensifica procesul de înscriere mai rapid pentru oameni, pentru că ei nu văd un risc să înceapă să testeze o aplicație cu $1. Da? $1 nu putea spune că este ceva extraordinar, după care n-ai obligativitatea să continui. Asta este minunat. În plus de asta, compania îți dă dreptul să poți vinde aceste vouchere chiar la prețul care tu le primești, care revine, sau la jumătate de preț, depinde de tine. Așadar, comisioane, așa cum am spus, 25% comision direct. De asemenea, există această poziționare business în sensul că în funcție de ce licență ai, așa comision primești. Dacă ai licență Gold, nu vei putea primi, de exemplu, pentru cineva care înscrie Black, pentru că tu ești limitat la acest Gold. Dar, în funcție, dacă ai aceeași licență și înscrii pe cineva cu aceeași licență, primești comisionul care se potrivește cu licența ta. Este o chestiune de potrivire a licențelor care sunt. Niciodată să nu ai o licență mai mică decât cineva care urmează să înscrie să aibă o licență mai mare. De asemenea, repartizarea pe grupe, dar veți vedea că vom intra în sistemul binar și de aici o să trecem direct mai departe pentru cei care vor vrea să vadă puterea de câștig. Încă asta este încă mică, unde se ajunge la $74.000 pe lună, pentru că cu noul sistem binar care este implementat, veți vedea că câștigurile vor fi extraordinare. Aici este punctul cheie unde ne aflăm astăzi. Da? Din luna martie, trecerea în structura binară, ceea ce înseamnă că răspândirea mondială ce a avut loc deja de ceilalți lideri care au deja câteva mii de persoane după ei, va oferi beneficii celor ce intră acum în afacere, pentru că având atât de multe persoane scrise directe, cunosc persoane care au sute de lideri. Păi în momentul când trece pe sistemul binar, el nu poate să pună decât 2 după ei, după care 4 și tot așa, și cu structura lor, și ceea ce înseamnă că tu chiar dacă acum ar fi să vii în a 4-a, 7-a, în a 10-a linie, ei având atât de multe persoane vor fi nevoiți să le pună după mine, respectiv dumneavoastră. Apoi există un calcul pe bază de puncte pe care îl vom vedea în această rubrică. Persoanele care sunt interesate să afle mai multe detalii pot rămâne, dacă nu, în mod normal încheiem aici, dar cei care chiar vor să vadă partea de plan binar, atunci continuăm direct. Sau aveți întrebări până aici? Ok, continuăm, da? Deci, ca și premieră, nici măcar nu s-au difuzat încă PowerPoint-urile. Totul ce avem aici sunt scanări direct ce s-au realizat ieri seară cu partenerii business. Așadar, un lucru fenomenal care toți au fost încântați este că orice persoană atinge o anumită nominalizare, acea nominalizare rămâne pe viață. Cu alte cuvinte, nu își pierde nivelul de carieră, ca în alte firme. O să vedem despre ce vorbim aici. Și sunt nominalizate pe bază de niște puncte. Aici o să vă arăt, da? Deci aici am spus, dacă cineva ajunge consultant, senior consultant, manager, indiferent ce ai ajunge, o singură dată dacă ai ajuns, îți păstrezi acest titlu. E foarte important pentru ca oamenii să fie menținuți cu un mindset puternic și spunând că este ceva de ce nu să continue spre mai mult. De asemenea, comisionul direct este păstrat, ținând cont că sunt adăugate multe alte bonusuri. Uneori le putem întreba, dar cum se poate face așa ceva? Dar vom vedea, totul este foarte bine calculat,
ținând cont că acest plan binar a fost făcut de către unul din mari experți, am putea spune, în network marketing, chiar cofondator, dar el fiind expert pe domeniul ăsta și trăind multe experiențe mai puțin plăcute în network marketing, a ales să ofere maximul de potențial într-un mod echilibrat pentru cât mai multe persoane, cât mai mulți parteneri care vor să dezvolte într-un mod serios această afacere. Așadar, toate persoanele care vor avea abonați, care înseamnă $10 pe lună pentru nou abonat, acei $10 vor fi repartizați săptămânal pentru fiecare dintre noi, da? Deci costul acelui abonament va fi $2,50, din care tu vei avea acel comision direct, dar va fi împărțit săptămânal, pentru că vor fi și bonusuri săptămânale în care le încasați. Iar punctajul va fi sub forma de $1, aveți 0,8 puncte de calificare, dacă am putea să-l numim așa, pe bază de partea de grupe. Un alt punct important este că sistemul binar, în aceste binari ești plătit săptămânal, bineînțeles în funcție că știm că există acele două picioare, se socotește piciorul cel mai slab pe care îl ai. Și în funcție de licența pe care ai optat-o. Black Ambassador 10% din venitul, din cifra de afaceri de pe partea cea mai slabă a echipei care aveau. Tocmai este făcut asta de ce? Ca să fie încurajați cei care sunt mai slabi și cel care este lider să vină să sprijine acel picior care este mai slab, acea parte, și atunci și el să fie relansat în afacere și să fie bucuros că poate profita de multe avantaje. Este un echilibru formidabil făcut. De asemenea, cei care au licență Black 6%, iar un punct extrem de mare care s-a negociat cumva mult zilele trecute, era că cei ce au licența Gold au 3%, pentru că s-au spus, mulți au experiențe în acest domeniu de network marketing, de ce să dați 3%? Că o licență Gold costă doar cu $100 și le dați 3%. Dă-le 1%. Pentru că celelalte licențe sunt de 10 ori, 20 de ori mai mult, mai scumpe. Și el a spus, fiind în acest domeniu de network marketing, cofondatorul Tomasz Pawlak, a spus foarte clar că pentru ca o afacere să fie de lungă durată și toată lumea să fie bucuroasă, să poată avansa, trebuie să dăm comisioane mari și la cei care încep de jos. Și toți li s-au închis gura la toți, dar a fost ceva formidabil, viziunea lui, dar a accentuat de asemenea, dacă aveți o dorință pe termen lung cu noi, veți avea rezultate fantastice. Dar este muncă, muncă și iar muncă și altcumva nu putem avea rezultate. Ok? Un alt punct important este că ori de câte ori vei avea un nou partener, vei alege unde să-l poziționezi în funcție de cum vezi cum este echipa ta. În stânga, în dreapta, care este mai slăbuț, care este mai bun, vezi ce punctaje îți, ca să tu să-ți faci echilibrul acela, să poți câștiga cât mai mult. Așadar, dacă vezi că este unul din o echipă care este mai slăbuț și aduce mai puține puncte, tu vei fi nevoit să-l pui acolo. Și atunci și el este bucuros că i-ai pus oameni, dar și tu automat vei primi comisioane mai importante. Îmi place acest echilibru, cum au gândit acest aspect. Apoi au integrat chiar și un fast start bonus în 30 de zile și iară e foarte încurajator. În 30 de zile, dacă realizezi un anumit punctaj, în cazul acesta 1520 de puncte, primești un bonus de $100, plătit o singură dată, că e pe prima dată. Și după aia, depinde de ce rang ai, o să vedeți, manager, cum zice exemplu, primești dublu dacă ai un alt rang în funcție de cum avansezi. Dar dacă l-ai ratat pe cel de 30 de zile, totuși poți fi calificat în 60 de zile. Dacă reușești acel challenge, dar în schimb cei care l-au făcut cel de 30 nu mai au acces la cel de 60. Eventual poate vă gândiți așa, bă, de ce să iau un bonus de 20, las mai bine mă bag pe 60, dar o să iau 1000. Acum rămâne de văzut.
Dar în prima fază, primii iau doar 150, dar cei care sunt manager rank iau 1000 bonus. Iar 90 de zile poate urca până la bonus de respectiv 700 cei care sunt până la team manager. Nu o să intrăm prea mult în detalii despre asta, dar poate atinge până la $3000 dacă te miști repede în maxim 90 de zile, doar bonus. Să nu mai punem sistemul binar, comisioane directe și alte lucruri ce sunt adăugate în plus. Condiția de care cei mai mulți au râs, cumva vorbind, este ca tu să ai 4 clienți activi, deci 4 utilizatori care folosesc aplicația, au abonamentul activ, și tu să fii activ. Nimic mai mult. Nu mai apar produse în plus să zic că trebuie să ai și asta, că dacă n-ai asta nu se poate, nu există așa ceva. O condiție mai puțin decât minimă, am putea spune. Ok. De asemenea, există acest aspect că săptămâna este de sâmbătă și se încheie vineri la ora 00, iar toate comisioanele sunt plătite în fiecare zi de luni. Pentru că s-au gândit oamenii lunia merg cam triști, că trebuie să meargă la muncă, de ce nu lumea să fie bucuroasă lunia, în fiecare luni, că încasează bani. Și atunci, încep lucru cu bani în cont. Un alt bonus adăugat, la un moment dat chiar spunem de unde l-au mai scos și pe ăsta, este un bonus de potrivire, cumva vorbind de egalitate între celelalte nivele, persoane care sunt puse pe mai multe nivele, până la 7 nivele după dumneavoastră. Se spune că vor intra mai mult în detalii despre asta, mi s-a prezentat doar în mare, pentru că apoi vom putea, bineînțeles, să intrăm mult mai mult în detalii. Dar este ceva fenomenal. Ca să nu mai spunem partea de contracte, pentru că compania va căuta și va integra contracte și parteneriate cu companii, așadar vor fi comisioane stabilite dinainte. Aici iar rămâne de văzut, pentru că încă mai avem 3 săptămâni până la implementarea sistemului binar, doar s-a prezentat și acest aspect că și de aici vor fi beneficii. Așadar, ce este adăugat cu privire la ce ați văzut în plus față de data trecută, este că aveți 10% din cifra de afaceri bazată pe echipa cea mai slabă. Aveți una în stânga, una în dreapta. Da? Este ceva fenomenal, de aceea avem interesul ca echipa cea mai slabă să devine la fel, cel puțin, la fel de bună ca cealaltă. Ar fi minunat asta, da? În rest, alte lucruri rămân la fel. Așa cum erau înainte, nu s-a luat nimic, din contră s-a adăugat acel 10%. Și la fel este pentru celelalte licențe, bineînțeles în funcție de licența care ai acces 6% din cifra de afaceri de la echipa care este mai slăbuță sau de la 3%. Acest echilibru este fenomenal pentru că pune accent foarte mult să fie instruiți oamenii care poate nu au așa potențial și totuși pot reuși. Pe care e același concept de vouchere ce pot fi utilizate și aici începe show-ul cel mai mare, în sensul că deja un simplu gold poate ajunge până la titlul de manager și în care vor mai avea încă 10% în plus, pe lângă că este un venit de $200 pe lună și nu se cer prea multe puncte. Dacă veți face un calcul cum era formula aceea, $1 revine 0,8, veți vedea în medie cât ar trebui să obțineți, să atingeți acel nivel. După care, pentru a fi în team manager, va trebui să faceți un upgrade. Goldul nu poate să fie team manager, dar veți vedea și dacă veți calcula un gold, dacă ajunge la toate aceste nivele, unul după altul, aceste titluri, nominații, în mod automat va avea banii necesari, datorită comisiunilor sau chiar mai mult, să facă acel upgrade. Da? Dar acum depinde fiecare cum se mișcă și așadar de acolo începe partea de team manager, multe alte beneficii despre care vom vorbi pe parcurs mult mai detaliat. Nu mai fac nicio curs de pânăsment profil. Regional manager, național manager, de aici începe calificarea pentru Tesla, vice-director, deci doar așa în mare să aveți idee până la ce sumă se poate
ajunge să câștigați cu această companie, în special că aveți această minunată ocazie fiind printre primii. Așadar, avem până la vicepreședinte $200.000 pe lună. Plus, ați văzut, sunt tot felul de nominații și premii, un MacBook Pro, de exemplu, aveți o călătorie în Maldive cu toată familia timp de 14 zile, cei care sunt global director, de ziua lui, cel mai frumos eveniment special organizat de companie pentru persoana respectivă, iar cel ce este vicepreședinte, turul lumii cu întreaga sa familie. Pe lângă mașina Tesla, ce va fi calificat să o obțină. Deci este mai mult decât puteam să ne așteptăm. Așadar, cu siguranță, văzând și aceste noutăți, fiecare poate răspunde în dreptul lui de ce acum, de ce acest proiect și de ce dumneavoastră, împreună cu Your Fit Way. Vă mulțumesc pentru atenție, iar dacă aveți întrebări, cu mare plăcere vă răspund. Am o întrebare, Casian. Da?